Salutare tuturor și bine ați venit la un nou video pe Țuică la Plic. Astăzi o să avem 7 viruși informatici foarte periculoși. Și cum am fost prea leniși ca să fac o introducere ca lumea, hai să începem direct cu numărul 7. Code Red. Acesta a fost creat special pentru sistemele Microsoft. Virusul exploata o vulnerabilitate din Microsoft Internet Information Server și a fost responsabil pentru atacuri asupra unor site-uri precum cel al Casei Albe, iar multe altele au fost nevoite să fie închise temporar. 6. I love you. Da, milioane de oameni au deschis în anul 2000 un e-mail cu subiectul I love you. Și după cum era de așteptat, în loc să primească o declarație de dragoste sau o reclamă la un site de matrimoniale, au eliberat un virus care rescria toate fișierele de tip imagine din PC. Și dacă asta nu era de ajuns, virusul se retrimitea spre încă 50 de contacte din agenda utilizatorului. 5. Agent.btz. Apărut în 2008, virusul avea ca țintă stick-urile USB, motiv pentru care Pentagonul a interzis folosirea acestora în instituție. Chiar mai mult, un departament numit US Cyber Command a fost creat pentru a-l combate. Acest virus funcționa destul de simplu, se instala în PC și fura date pe care le trimitea atacatorului. 4. MyDoom. Virusul și-a făcut apariția în 2004 când a infectat milioane de PC-uri de pe care au fost trimise atacuri de tip DDoS. Computerele infectate trimiteau multiple cereri către anumite site-uri blocându-le. S-a răspândit prin intermediul e-mail-urilor, dar de această dată se retrimitea la absolut toate contactele, fără să lase urme. 3. Zeus. Zeus a fost cel mai puternic virus din 2007, iar codul lui a ajuns rapid la vânzare pe internet. Putea fi folosit de absolut oricine pentru copierea de parole, username-uri și chiar informații bancare. Și încă este folosită pentru aceste lucruri în ziua de azi. 2. Slammer. Cunoscut și sub numele de Sapphire, acest virus informatic a apărut în anul 2003. A ajuns doar pe 200.000 de calculatoare, dar a reușit să distrugă mai multe servere și sisteme de găzduire informatică, încetinind traficul pe internet într-un mod dramatic. De îndată ce era eliberat, își dubla mărimea la fiecare 8,5 secunde și selecta victimele într-un mod aleator. Printre victime s-au aflat bancomatele băncii din America, o fabrică nucleară din Ohio și sistemul de urgență 911 din Washington. 1. Stuxnet. Stuxnet a fost unul dintre cei mai periculoși viruși informatici din istorie și încă este. A fost creat pentru a distruge PC-urile unei companii din Iran care se ocupa cu îmbogățirea uraniului în localitatea Natanz. Acesta nu funcționează însă pe sistemele de operare comerciale. Ei bine, cam atât și pentru astăzi, eu sper că v-a plăcut, nu uitați sugestii de teme, puteți lăsa în descriere mai jos. Eu am fost Quick, să aveți o zi fantastică, ceau les!